Asta este ziua cea mare. Azi e ziua în care, în sfârșit, vorbesc despre marea mea descoperire și anume tehnica silueta. Așa cum am spus și în video introductiv, slăbitul este o tehnică, este o metodă pe care majoritatea oamenilor, din păcate, nu o cunosc și, practic, din cauza lipsei informației, își petrec mare parte din viață străduindu-se, chinuindu-se și frustrându-se că nu reușesc să dea jos kilograme. Gândiți-vă la slăbit că la mersul pe bicicletă. De ce anume ai nevoie ca să poți să mergi pe bicicletă? Ai nevoie de echilibru, ai nevoie de coordonare, de atenție și de forță în picioare ca să poți apăsa pedalele. La fel și în cazul procesului de slăbire, avem nevoie de câteva abilități pe care este important mai întâi de toate să le știm și în al doilea rând să le cultivăm în noi și în atitudinea noastră, astfel încât procesul de slăbire să fie nu doar simplu, ci și relaxant, rapid, cel mai important dintre toate natural. Fără să ținem diete, fără să ne chinuim, fără să ne restricționăm, fără să ne frustrăm că nu putem să mâncăm nici dintr-una, nici din cealaltă, pur și simplu să ne relaxăm în preajma mâncării și să putem să avem o viață normală de om care mănâncă liniștit și relaxat și sănătos. În vârful listei abilităților necesare pentru a putea să dăm jos odată pentru totdeauna kilogramele în plus, se află capacitatea de autoeducare. Autoeducarea este, pe cât de simplu sună și pe cât de normal și de firesc, este inevitabilă atunci când vrem să slăbim, indiferent că suntem asistați de un profesionist sau dacă suntem, așa cum am fost și eu, autodidacți și vrem să scăpăm de kilogramele în plus pe cont propriu, fără să apelăm la ajutor extern. În primul rând este vorba despre a găsi informații de calitate. Pe internet sunt o grămadă de materiale de slăbit, tot felul de diete, tot felul de programe, tot felul de planuri alimentare care fac mai mult rău decât bine și din nefericire abundă internetul. Motiv pentru care se încadrează în responsabilitatea noastră de a ne autoeduca, să căutăm și să ne dezvoltăm discernământul de a filtra sursele bune de informare de cele absolut aberante. Deci, să căutăm și să găsim surse bune de informare. Cum este și acest canal pe care urmează să postez tot ceea ce eu am învățat din surse foarte bune de informare despre procesul de slăbire. Tot în procesul de autoeducare se încadrează și număratul caloriilor și cântărirea mâncării. Majoritatea persoanelor care au kilograme în plus nu știu să-și estimeze corect porțiile, cum de altfel era și cazul meu. Pentru a putea să ne obișnuim cu gramajele, cu densitatea calorică a alimentelor pe care le consumăm, este bineînțeles nevoie să învățăm. Iar pentru asta nu este doar suficient să luăm un cântar și să ne descărcăm o aplicație de calculat caloriile, ci este necesar să fim atenți atunci când ne cântărim mâncarea, atunci când încărcăm caloriile în aplicație. E important să fim foarte atenți la acest proces pentru ca în timp să nu mai depindem nici de cântar și nici de aplicație. Ideea nu este să devenim dependenți de fel și fel de gadgeturi. Ideea este să învățăm prin diverse metode să devenim flexibili, să ne obișnuim cu porțiile, să ne obișnuim cu gramajele, să ne învățăm să ne ascultăm corpul. Ascultarea corpului și a semnalelor de foame, de sete, de oboseală intră tot la capitolul de autoeducare. Pentru mine a fost primul pe listă și este în continuare primul pe listă, pentru că a fost și primul lucru pe care eu l-am făcut în călătoria mea de slăbit. Așa cum v-am spus, eram super frustrată că nu pot să angajez coach pe care mi-l doream pentru că era foarte scump. Și, în schimb, ce era să fac? Am început să urmăresc postările de pe rețelele sociale și erau multe, erau foarte multe. A fost un volum foarte mare de muncă, dar îmi doream foarte mult, aveam foarte mare încredere în informația pe care persoana aceasta o transmitea și, bineînțeles, făcând abstracție de tot marketingul acela pentru a cumpăra programul, am descoperit că ea, pe rețelele de socializare, postase pe vremuri, cu ani în urmă, pe la începutul carierei sale, inclusiv detalii despre tehnica pe care ulterior avea să o promoveze masiv. Când am găsit eu postarea respectivă, avea doar 26 de inimioare pe Instagram și un singur comentariu. Le-am citit pe toate, mi-am luat notițe, am filtrat marketingul de informația propriu-zisă. Am făcut același lucru cu alți profesioniști, am participat la seminarii, am ascultat webinarii gratuite. Am preluat aproape toate sursele de informare gratuite pe care le ofereau acele persoane pe care eu le consideram de calitate. Acele persoane care simțeam eu că sunt compatibile cu mine și cu ceea ce eu îmi doresc. Când am început, îmi doream să slăbesc, clar, dar mai mult decât atât, îmi doream să reușesc să trăiesc ca o persoană suplă, să nu mai fac excese alimentare, să nu mănânc mai mult, să nu mănânc mai puțin, să mănânc atât cât îmi trebuie, pentru că nu reușeam să-mi ascult semnalele de foame ale corpului. Nu reușeam să-mi dau seama când îmi este foame decât atunci când eram lihnită și era foarte greu să mă mai
opresc. Nu reușeam să fac distinția între foame și sete. Drept urmare, de multe ori când în realitate mi era sete, eu mâncam și știu că se întâmplă asta multora. Iar tot acest proces a necesitat o bună cantitate de autoeducare, pe care trebuie să recunosc că mi-a plăcut foarte mult să o fac. Eu sunt studioasă de fel, îmi place să citesc, îmi place să fac research și mai ales îmi place să dau mai departe informația pe care o găsesc. Totodată, la capitolul de autoeducare intră și găsirea de soluții pentru particularitățile fiecăruia. Unii au alergii, alții sunt vegetariani sau vegani, alții au, știu eu, diverse probleme de sănătate, deficit de multivitamine, fiecare cu ale lui. Este necesar să ne autoeducăm inclusiv în această privință. Autoeducarea nu înseamnă neapărat că intri pe internet, să cauți singur informațiile. Poate presupune să mergi la doctor, să apelezi la un nutriționist, înseamnă să-ți iei informația de undeva, inclusiv de la o altă persoană, cum am luat-o și eu de la cineva care a împărtășit pe social media până la urmă și prin webinarii și așa mai departe. Deci, în vârful listei abilităților pentru a reuși să slăbim natural și ușor, se află autoeducarea. A doua abilitate pe care este foarte necesară să ne o asumăm și să ne o însușim atunci când vrem să slăbim este responsabilitatea. Responsabilitatea este o combinare între răbdare și perseverență. Înseamnă în primul și în primul rând să scoatem din cap ideea slăbitului rapid. Nu există să mai hrănim în mintea noastră conceptul că toate kilogramele pe care noi le-am acumulat în 20 de ani vor putea fi date jos în 2 luni de zile. Este imposibil și cu cât scăpăm mai repede de conceptul ăsta, cu atât mai bine pentru noi. Asta înseamnă să-ți asumi responsabilitatea procesului de slăbit cu adevărat. Înseamnă să știi că va dura. Înseamnă să îți spui de la bun început că vei avea răbdare și că vei fi perseverent, că vei urma planul pe care l-ai stabilit. Iar pentru asta, motoul acestei abilități de a fi responsabil este următorul. Felul în care slăbești este felul în care te menții. Să fii responsabil de procesul tău de slăbire înseamnă să nu te grăbești, să nu faci lucruri extreme. Pentru că orice metodă și orice tehnică pe care noi o urmăm pentru a scăpa rapid de kilograme și care presupune să ne biciuim corpul, mai devreme sau mai târziu, se va întoarce ca un bumerang și nu în favoarea noastră. Corpul nu are nevoie de niciun șoc, mai ales dacă avem kilograme în plus, el este deja destul de șocat. Deja a fost cel mai probabil înfometat de o grămadă de ori, cel mai probabil îmbuibat cu mâncare după aceea, a trecut prin destule extreme. Mintea are nevoie de un oarecare șoc, șocul meselor echilibrate, șocul meselor normale, șocul de a nu mânca 2 kg de mâncare la o masă. Este un șoc și asta, nu? Asta înseamnă să fii responsabil. Ceea ce m-a oprit și pe mine în procesul meu de slăbit atât de multă vreme a fost faptul că am tot căutat scurtături. Pentru că atunci când ții o dietă restrictivă, corpul este atât de chinuit și atât de frustrat, încât atunci când se încheie perioada și se vede într-adevăr suplu, cu talia mică, cu abdomenul plat, rupe frigiderul. Așa că a doua abilitate de care avem nevoie în procesul de slăbire este să scoatem din cap ideea de slăbit rapid și să ne asumăm un nou stil de viață sustenabil, fără extreme, fără frustrări, fără chinuit corpul, fără stres și fără oboseală. Pur și simplu natural. Culmea este că, odată ce ne asumăm cumva această responsabilitate, fix atunci apar cele mai rapide rezultate. Rezultatele în procesul de slăbire nu apar pentru că fugim după scurtături. Atunci când ne asumăm un plan bine pus la punct, suficient de relaxat încât să-l putem urma fără probleme, exact atunci apar și rezultate. Culmea, nu? Și eu am fost surprinsă. Și nu doar că am fost surprinsă de cât de rapid a fost procesul, ci și de cât de ușor a fost. A treia abilitate de care avem nevoie în procesul de slăbit este aceea de a face compromisuri. Da, știu cum sună, dar este absolut necesar. La ce se referă compromisul în procesul de slăbire? Se referă la înțelegerea faptului că suntem adulți, suntem oameni mari, sănătoși la cap, care au un venit, un job, care sunt responsabili, care poate au familii, au copii și nu este nevoie să ne onorăm fiecare poftă. Nu este nevoie să avem poftă de ciocolată în secunda asta și fix în secunda 2 să mâncăm ciocolată. E ok să facem asta din când în când, dar nu este cazul să onorăm fiecare poftă. Nu poți să ai poftă de ecler dimineața, de savarină la prânz și tort de ciocolată seara și să le onorezi pe toate, pentru că asta nu te diferențiază cu nimic de un copil de 2 ani care vrea o înghețată, îi se zice nu și începe să facă scandal. Compromisul în procesul de slăbire înseamnă să nu-ți onorezi fița de a-ți pune și a doua și a treia porție când știi foarte bine că ai mâncat suficient. Abilitatea de a compromite anumite pofte este o abilitate care se învață poate un pic mai dificil decât celelalte, însă este una dintre cele mai satisfăcătoare.
Pentru că atunci când reușim să deprindem abilitatea de a compromite din când în când anumite pofte, obținem un sentiment de libertate și de încredere în sine greu de descris în cuvinte. Un sentiment de control, un sentiment de stăpânire de sine. Asta face abilitatea de a compromite în procesul de slăbire și este foarte, foarte necesară. Următoarea abilitate de care avem nevoie în procesul de slăbire este oarecum asemănătoare cu aceea de a face compromisuri și se referă la toleranța la disconfort. Cei mai mulți oameni care au kilograme în plus au o toleranță foarte mică la disconfort. Și prin toleranță mică la disconfort nu mă refer să ai 200 de kilograme și să tolerezi disconfortul de a te durea tot timpul spatele, pielea de pe tine și genunchi. Mă refer la disconfortul de a face alegeri sănătoase. Mă refer la disconfortul de a da dovadă de autocontrol. Mă refer la disconfortul de a alege moderația atunci când îți vine să mănânci jumătate de tort. Mă refer la a ne obișnui cu senzația de foame. Este foarte important să ne obișnuim cu senzația de foame și nu mă refer la a fi lihniți. Majoritatea oamenilor cu probleme de greutate și mă refer la cei care au kilograme în plus, nu suportă să li se facă foame. Li s-a făcut un pic foame și hop, caută repede ceva să mănânce. Și eu eram la fel, deci mi-era o frică teribilă de foame. Nu voiam să simt deloc foame. Dar mai ales în deficit caloric, care este singura metodă prin care poți să dai jos kilograme, este nu că necesar, ci absolut normal să simți senzația de foame. N-ai cum să nu simți foame în deficit caloric decât dacă mănânci doar alimente hipocalorice și îți umpli de fiecare dată stomacul cu varză și cu știu eu orice altceva, dar chiar și așa nu te vei simți sătul. Deci nu te vei simți satisfăcut. În deficit caloric este normal să ai o ușoară senzație de foame. Este normal să simți o ușoară senzație de foame între mic dejun și prânz, între prânz și cină și înainte să mergi la culcare. Este perfect normal, nu este nimic în neregulă, nu se moare din asta. Și mai ales dacă avem kilograme în plus, puteți să fiți siguri că nu o să murim de foame. Gândiți-vă la celelalte nevoi fiziologice, da? Avem nevoie să mergem la toaletă. Se întâmplă și suntem pe autostradă. Și nu e nicio benzinărie în apropiere, nu ai cum să tragi pe dreapta să mergi într-un câmp, nu ai unde să mergi să-ți faci nevoile. Ce faci? Faci pe tine acolo în mașină? Nu aștepți un pic? Aștepți până la benzinărie și mergi, nu se întâmplă nimic. Sau dacă ți se face somn, ne mai apucă în funcție de cât de ocupați am fost într-o zi sau într-alta. Te mai ia somnul, ce faci? Adormi acolo pe loc, pui capul pe birou și te culci? Nu! Bineînțeles că nu. Aștepți să ajungi acasă și probabil că atunci când ajungi acasă mai faci câteva chestii, un pic de treabă prin casă, mai faci ceva de mâncare, mai faci un pic de ordine și după aceea te culci. Cât poți să dormi? Doar acum 4 ore să-ți era somn, deci ziceai că o să poți dormi o săptămână. Cât dormi? Dorm maxim 9 ore. Foamea, la fel ca oricare altă nevoie fiziologică, nu este ceva ce te izbește dintr-o dată. Adică nu e ca și când ți s-a făcut foame și în secunda 2 mori. Nu este cazul să intrăm în panică. La asta se referă toleranța la disconfort. Nu este cazul să fim chiar atât de sensibiloși, să intrăm în panică când ni s-a făcut foame și apoi să mâncăm un munte de cartofi prăjiți. Ni s-a făcut foame. Am stat un pic cu senzație de foame, am analizat-o și suntem siguri că este foame și nu poftă, somn, sete sau altele. Ne așezăm la masă și mâncăm o porție normală. Nu mâncăm pentru 3 mese sau pentru 3 oameni pentru că, mamă, mi-e foame de 2 ore, o să mănânc acum 4 mese la oaltă. Nu, mănânci atât cât este normal să mănânci. Ce am observat eu, mâncăm mult mai multă mâncare după ce am îndurat o senzație de foame decât ar trebui să mâncăm. Pentru că intrăm în panică, pentru că nu tolerăm disconfortul de a simți foamea. Iar asta este o abilitate pe care e necesar să ne o însușim. Nu putem să evităm la nesfârșit foamea, și nu putem să evităm la nesfârșit senzația de foame în timpul deficitului caloric. Motiv pentru care toleranța la disconfort este una dintre abilitățile care în mod cert alcătuiesc abilitatea de a slăbi. Și a 5-a abilitate pe care este necesar să ne o însușim foarte bine atunci când vrem să slăbim și mai ales atunci când vrem să ne menținem rezultatele, pentru că, să fim clari, ăsta este singurul fel de slăbire despre care eu voi vorbi vreodată, acela de a ajunge la kilogramele dorite și de a le menține pentru tot restul vieții. Iar asta se poate face prin această abilitate despre care urmează să vă spun acum și care, pe de o parte, poate este cea mai importantă, pentru că este vorba despre relaxare. Relaxarea aduce flexibilitate. Presupune să nu te gândești tot timpul la mâncare. Presupune să cauți alte surse de bucurie în viață pe lângă aceea de a mânca. Flexibilitatea înseamnă să nu
ne restricționăm, să nu ne blocăm mintea în idei precum, mamă, ciocolata îngrașă, sau nu o să mai mănânc cartofi prăjiți până la Crăciun, sau nu mai pun gura pe nimic dulce în următoarele 3 luni de zile. Lucrurile de genul ăsta doar aduc și mai mult stres și în corp și în minte. Nu ne fac bine restricțiile, nu ne fac bine gândurile astea extremiste. În procesul de slăbire e esențial să fim cât mai relaxați, să privim lucrurile degajat și mai ales să știm că, din nou, suntem adulți. Avem posibilitatea de a face ce vrem noi. Nu ne obligă nimeni nici să mâncăm totul deodată, nici să mâncăm din tot ce e pe masă la aceeași masă. Tot ceea ce avem în fața ochilor va fi acolo și mâine, iar dacă nu va fi acolo și mâine, cu siguranță putem să ne cumpărăm și noi singuri. Trăim într-o perioadă a abundenței, chiar nu este cazul să ne mai stresăm de lipsa posibilităților sau de, știu eu, o să se epuizeze resursele de pizza. Să știm că putem să mâncăm din absolut tot ceea ce vrem noi și că nu este necesar să exagerăm cu nimic. Să știm că toată mâncarea din lume va fi tot acolo și mâine și că dacă într-adevăr ne dorim asta, putem să mâncăm și mâine. Cu aspectul ăsta eu am lucrat destul de mult pentru că, într-adevăr, mi-a liniștit mintea. Nu am mai avut nevoie să mănânc o pizza întreagă sau o pizza și desert, când mi-am tot repetat, mă, da, eu totuși pot să cumpăr mâine dacă vreau. Dacă într-adevăr vreau, pot să-mi iau mâine. La asta se referă relaxarea. La asta se referă abilitatea de a fi relaxat în procesul de slăbire. Abilitatea de a refuza să te restricționezi aiurea doar pentru a da kilograme jos mai repede. Cu asta ne întoarcem la responsabilitate. Deci, pe scurt, abilitatea de a slăbi pentru oricine înseamnă autoeducarea, responsabilitatea, adică răbdare și perseverență de a urma acest plan pe care prin autoeducare l-am conceput, să nu ne dăm bătuți, să nu ne grăbim, să nu mai facem lucruri pe care nu le putem urma pe termen lung, să ne asumăm că noi suntem aici pentru a învăța să trăim precum o persoană suplă, nu pentru a obține o siluetă, după care să revenim la vechile obiceiuri. Compromisul, să putem să spunem stop atunci când avem toate poftele pământului și să nu le onorăm pe toate și mai ales nici într-un caz pe toate deodată. Toleranța la disconfort, nu ne mai panicăm când ni se face foame și nu în ultimul rând, relaxarea. Știm că procesul de slăbire poate fi ceva natural, știm că nu este nevoie să mâncăm totul la o singură masă, știm că putem să ne cumpărăm de mâncare ce vrem noi, oricând și la orice oră. Nu este cazul să ne lăcomim niciodată la nicio masă. Suntem relaxați. Putem să mâncăm puțin din ceva și să fim satisfăcuți. Iar mai târziu, dacă mai vrem, într-adevăr, mai luăm și mai târziu. Sper că a fost clar. Dacă nu, vă rog să-mi scrieți în comentarii, pentru că astea sunt lucrurile pe care eu le-am pus cap la cap în propriul meu proces de slăbire. Într-adevăr, acum mai ajut câteva persoane să slăbească folosind aceeași metodă, dar este un proces în evoluție, așa că sunteți bineveniți să vă alăturați cu întrebări, cu neclarități, pentru că atunci când sunt întrebată, îmi vin ideile mai ușor și mai cursiv. O să intru în detalii în videoclipurile următoare, o să mai postez despre lucrurile astea și despre alte aspecte mai nuanțate, ca să spun așa, ale procesului de slăbire. Sunteți mai mult decât bineveniți să vă alăturați și să vă informați, să căutați și alte surse, să faceți un arsenal de cunoștințe în ceea ce privește procesul de slăbire, după care să le puneți în practică, înțelept, relaxat, natural și sunt convinsă că veți avea rezultate foarte bune. În doar 3 luni de zile puteți să aveți o formă fizică mult mai bună dacă țineți cont de aceste lucruri despre care am vorbit acum. Nu ne costă absolut nimic. Trebuie doar să depunem un pic de efort și să avem un pic de voință. Data viitoare o să vorbesc despre planul de bătaie, despre cum am alcătuit meniul, calorii, macronutrienți, diverse puncte cheie ale procesului de slăbire, provocări pe care le-am întâmpinat. Voi acoperi tot. În timp. Vă îmbrățișez!